Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet. Astăzi îl am alături de mine pe Gabriel Copăceanu și vom vorbi despre mai multe lucruri, în esență despre frici, despre sănătate și prevenția în sănătate, despre numerologie, energii cosmice, influențe cosmice și poate că, dacă mai avem timp la sfârșitul emisiunii, și despre manipulare. Gabi, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea și mă bucur să te am acum alături de mine în această discuție care sper că va face plăcere ascultătorilor. Mulțumesc, Diana, pentru invitație. Îmi face o deosebită plăcere să avem această mică discuție, ca să-i spunem așa. Și haideți să vedem ce facem mai departe. Încotro ne îndreptăm. Încotro ne îndreptăm, bună întrebare. Dar înainte, dacă dorești tu să împărtășești ascultătorilor câteva lucruri despre tine. Despre mine. 52 de ani. M-am propulsat în 1972. Mulțumesc să rămână la fel. M-am propulsat pe planeta asta în 1972, neștiindu-mi la vremea respectivă traiectoria pe care o voi avea. Dar iată că la vârsta asta și uitându-mă puțin în urmă, am constatat că am o traiectorie destul de interesantă. În momentul de față sunt administrator al unui centru de nutriție și dietetică. Am mai lucrat în decursul timpului în diverse corporații în care am învățat foarte multe și la un moment dat am avut curajul și am zis gata, e momentul să plec pe propriile picioare. Și iată că din 2005 sunt în mediul antreprenorial și cred că mă descurc destul de bine. În ciuda inadvertențelor și a tuturor greutăților economice actuale, sunt destul de ok. Și am și o echipă foarte, foarte drăguță la centru de nutriție. Cine dorește și este determinat, sigur găsește soluții. Absolut, întotdeauna se găsesc soluții. Chiar dacă este mai greu, dar soluții întotdeauna se găsesc, nu? Da, într-adevăr, dacă stăm să vorbim puțin despre greutatea unui plan alimentar, eu vin și spun așa: ți-e greu să ții un plan alimentar sau vrei să slăbești? Ok, sigur, să duci lingura la gură este greu, dar trebuie să o duci. Aici sunt multe de discutat și majoritatea țin de mintea umană, de mintea asta noastră care de cele mai multe ori ne joacă feste, dar și de sistemul digestiv, care cum îl obișnuiești, cam așa îți cere. Da. În urmă cu ceva timp am citit o carte scrisă de Julia Sanders, dacă nu mă înșel foarte bine, se numește Șarmul discret al intestinului. Am tot căutat să văd dacă am mai scris și altceva, dar crede-mă, citind cartea respectivă, mi-am dat seama că până la urmă tot ce ține de tine și de felul cum mănânci te definește cumva mai departe, îți arată direcția în care te duci. Mănânci greșit, ai o viață cumva care nu prea e ok, nu te simți bine, nu te duci în direcția care trebuie. Și atunci foarte, foarte important este să știm cum să facem, cum să mâncăm, ce să mâncăm, cum să ne odihnim, pentru că toate bolile pleacă din intestin și puțin după la mansardă, ca să zicem așa. Se influențează foarte mult. Nu știu dacă ai auzit de conexiunea, cu siguranță ai auzit, dintre intestine și creier. Da. Că practic în jurul intestinelor este o inervare atât de puternică, cu conexiune direct spre creier și practic intestinele trimit semnale direct spre glandele care ne stimulează foamea sau apetitul sau poate ne spune că gata, suntem sătui, nu mai trebuie să mâncăm. Da. N-aș vrea să intru în domeniul ăsta, în discuția asta despre nutriție, pentru că deși administrez un centru de nutriție, bazele le știu.
Dar este colega mea nutriționistă care se ocupă de chestia asta și eu spun și am spus întotdeauna: mănâncă nutriție pe pâine. Ceea ce este absolut fabulos, să întâlnești un astfel de om Da, căruia exact. să-i placă nutriția, să lucreze foarte mult pe partea asta și cu rezultatele, bineînțeles, aferente. Dar nu intrăm în nutriție ca să nu facem o provocare prea mare pentru tine, Mulțumesc, mulțumesc. dar dar ideea este că nutriția de fapt este alfa și omega în viața noastră. Ne place sau nu ne place să credem, de multe ori investim bani pe haine, pe lucruri din jurul nostru și mergem și ne cumpărăm mâncarea cea mai ieftină sau cea mai de proastă calitate. Nu dăm atenție, că nu se vede, intră la întuneric, Da, știi da, cum se da. spune, da? Și asta afectează pe termen lung, cu siguranță, starea de sănătate. Dar uite, că tot am atins puțin subiectul ăsta despre nutriție. Există foarte multe persoane pe care le-am întâlnit, cumva datorită unor frici pe care le au tendința de a mânca. Eu am considerat momentul ăla că omul mănâncă, poate nu conștient din cauza fricii, ci din cauza unor lipsuri. Poate, nu știu, în copilărie a avut o anumită lipsă de ceva și atunci, găsind acum acel ceva, băi, să-l iau, să-l mănânc, hai să țin eu, uite și Eugenia asta sau uite și napolitana asta. Totuși, cumva, e o frică aici, din câte mi-am dat seama. Este frica instinctuală, probabil, de dorința de a supraviețui, instinctul de a supraviețui, care este parte din ființa noastră. Și dacă în tinerețe, în copilărie am suferit lipsuri și mulți dintre noi, cei care suntem de vârsta asta, chiar am suferit, nu aveam prea multe, Da, da. da? Când am dat de ele, ai vrut de toate, nu? Da, uite, fii atentă. Pe vremuri era o chestie, era acel salam cu soia, salamul de vară. Da? Da, Toată lumea da, blama acel salam și zicea: vai, mănânc salam de vară și cu soia, cu porcării. Da, ok, bun. Și acum lumea mănâncă soia. Caută soia, o hidratează, o prăjește, o bagă la corect. cuptor și am zis: băi, ceva nu e... Unde ne îndreptăm? Știi că de multe ori m-am gândit că Ceaușescu avea de fapt grijă de sănătatea noastră. În mod ironic. Puțină carne, acum fasole și de-astea găseai, Da, absolut. cartofi, nu era lipsă, da? Carne și bun și grăsimi animale, nu ne dădea, nu. Zicea, bă, fiți sănătoși, dar noi nu și nu. Lasă că a venit acum, avem de toate. Și acum Exact, se vede, exact. vai, când mă duc în România sau întâlnesc unii prieteni, și că hai să facem grătar, e numai carne. Și cum să zic, ca și carnivor, am grupa de sânge 01, grupa vânătorului ancestral, a culegătorului și a vânătorului. Și da, îmi place să mănânc carnea, dar am realizat că prea multă carne, cred că nici lor nu le făcea bine. Așa că nu mâncau numai carne, mâncau și din ceea ce mai culegeau. Și atunci mi-am revizuit un pic modul de a mânca și constat că e mult mai bine, dar am probleme atunci când mă întâlnesc sau merg în anumite locuri să găsesc, să-mi creez dieta potrivită sau să mențin dieta cu care m-am obișnuit acum în ultima vreme. Acum, dacă mergi într-un concediu undeva, nu o să spui tu mie că ții dietă și nu mă refer la tine, mă refer la modul general. Cu Nu merge. Da, înțeleg ce spui, dar nu știu dacă ai întâlnit situații în genul, păi, nu vine să mănânc carne în momentul ăsta, nu știu, parcă aș mânca mai degrabă o Da, salată da, eu am sau pățit-o, eu am pățit-o. ceva mai ușor, știi? Da, Da. absolut. Dar și corpul îți spune la un moment dat: bă, ia, stop, mai dăm și niște verdeață ceva, hai, dăm și o salată. Da, nu toată Exact, lumea mănâncă exact. sănătos și nu mulți înțeleg ce înseamnă să mănânci sănătos. Sau, dacă ce am mai întâlnit în discuțiile mele cu pacienții care trec pragul centrului, caută foarte mult pe internet. Nu e un lucru rău.
ca un mijloc de informare, Doamne ferește, este destul de interesant, dar Da, nu tot ce îi se potrivește cuiva, ți se potrivește și ție. De asta există specialiști, de asta există oamenii ăștia care au făcut o grămadă de școli și o grămadă de cursuri și participă la o grămadă de seminarii, pentru că învață și știu ce să-ți transmită mai departe. Și atunci, cu de asta trebuie siguranță. apelat la un specialist în domeniul nutriției. Nu spun să vină la mine, să meargă unde vrea ei, dar măcar să Da, apeleze la da. cineva care are competențele necesare pentru a-ți recomanda cum să mănânci, cum să te Mm, hrănești. corect. Dar știi că eu consider că primul dietetician este corpul nostru și dacă îi oferim atenție și ascultăm cu adevărat ceea ce ne spune ce ne face bine. Că dacă mâncăm ceva și ne pică greu, ne balonăm, nu ne simțim bine, nu? Evident că lucrul acela nu e bun pentru corpul De nostru, acord, presupun, zic de și eu. acord, dar asta în momentul în care începi să conștientizezi. Dar Corect, corect. am întâlnit cazuri, copil 12 ani, 87 de kilograme. 12 ani, 87 de kilograme. Este puțin mai mult, este peste înțelegerea mea. Copilul ăla la 12 ani, el încă nu reușește, până la 12 ani, el nu reușește să facă diferența între bine și rău. Și Mm. atunci el a fost Dar ghidat către fast food, către cartofi prăjiți, către diverse porcării, chipsuri și mai știu eu ce. Nu e ok. nu e ok, dar aici părinții sunt Exact. Exact. Na, n-aș spune inconștienți, dar cred că așa se poate defini, când nu te gândești la sănătatea copilului tău, că tu ce mănânci e alegerea ta, dar Totuși, Dumnezeu ți-a dat un copil. Sau, mă rog, copilul ăla te-a ales să vină la tine. Totuși ai grijă de el. Încearcă cumva și ai grijă de el, că până la urmă e bucuria ta, nu? Adică de asta l-ai făcut. se presupune, Băi, da. Da, da, așa este. Da. Eu, din proprie experiență, pot să-ți spun că eu am fost în tinerețea mea, la pubertate, așa mai grăsunică, așa. Nu exagerat, dar totuși aveam vreo 10 kg în plus. Și când am avut copilul, tot cu asta am trăit cu stresul să nu îl fac gras, să nu aibă probleme de greutate, că te îngrași ușor, dar slăbești greu, din păcate. Da. Diana, nu te Și culci slim fit și te-ai trezit dimineața, ai 10 kilograme plus, nu, nu, 15. Nu. nu, pur și simplu înțelegea regula asta și o accepta. Foarte interesant. Foarte Înțelegi? interesant. Vezi? Și Și mă rog, ajungem la discuția în care părintele trebuie să aibă grijă de copil și să cumva să-i transmită, să-l țină pe calea lui dreaptă acolo. exact, exact. Ei bine, când ajung la pubertate sau de la un moment dat, nu le mai poți impune sau obliga să meargă sau să nu meargă la McDonald's. Și după aceea a mâncat el mai mult, dar între timp corpul deja se formase și digestia și tot și, na, ce să zic, mulțumesc lui Dumnezeu, e un copil fain așa, și ca și sănătate și corp și, na, Doamne Doamne ajută ajută! să și rămână Doamne așa. ajută! Ce să zic? Dar eu totuși consider că educația în familie face foarte Da, mult. absolut, absolut. Și, na. Și mai ziceai anterior de mâncatul de frică Mhm. sau poți să extindă și la emoțional, Da, nu? da, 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 Mâncatul da, da, emoțional, da. adică ai o problemă și te, te refugiezi în a mânca ceva ce te confortează, de fapt, parcă îți alină un Mhm. pic suferința, oricare ar fi ea. Asta, mă rog, din punctul meu de vedere, asta cred că este o păcăleală. Eu am pățit-o. Nu sunt genul de persoană care să agreze dulcele. Da? Dau exemplul ăsta. Mhm, Dar am constatat pe propria în piele, în momentele de oboseală maximă, extremă, în momentele de stres extrem și, crede-mă, sunt perioade din ce în ce mai
apropiate, stresante, Mm. ajungeam seara acasă și am zis: băi, iau o pătrățică de ciocolată și îmi revin. Păi pătrățica aia de ciocolată s-a redus la o tabletă întreagă de ciocolată. Și mă uitam și zic: băi, nu cred, am mâncat ciocolata asta. Și pe urmă, cui a fost rău a doua zi? Mie, evident. Da? Și am stat și m-am gândit: băi, dar de ce? Pentru că nu, în toată nebunia asta și în tot tumultul ăsta zilnic în care suntem, de când ne trezim până când ajungem acasă, chiar și acasă când ajungi, tot primești mesaje, tot primești mail-uri și tot încerci să te uiți la televizor, să te relaxezi puțin. Televizorul nu mai e opțiune. Ajungeai să mănânci compulsiv, stai puțin să-mi revin. Nu, dar dacă ții o pauză, să bei măcar un pahar cu apă, să te liniștești puțin, să încerci să te deconectezi, să rămâi doar tu cu tine, cu gândurile tale, să te liniștești un pic, hai să vezi că nu mai ai nevoie de aia. Eu chestia asta n-am făcut-o. Știi? Și constatam, am mâncat o bucată de aia de ciocolată. Zic: n-ai cum, frate, în halul ăsta. Știi? Dar iată că suntem în momentul ăsta de stres maxim în care, cel puțin în mediul antreprenorial, și nu neapărat, chiar și cei care sunt angajați, presiunea este extremă. Da. Iar noi, cei care suntem în generația asta, născuți în anii 70-80, credem că o resimțim din plin. Deși, copii fiind, am trecut într-o ultimă bucată de comunism, să zic așa, în care am avut diverse lipsuri, ca să le zic așa, a venit Revoluția peste noi și a apărut acest capitalism pe care am încercat să îl înțelegem așa cum am crezut noi de cuvință, neexplicându-l nimeni. Te-ai trezit, vii dintr-o zonă închisă, într-o zonă deschisă, n-ai avut niciun moment de tranziție și te trezești ca o frunză, așa, bă, încotro, ce fac, cum fac, și încerci să te adaptezi în fiecare zi la ceea ce se întâmplă în ziua respectivă. Slavă Domnului, pentru noi din generația asta am prins foarte multe lucruri din care am învățat foarte mult. Și cumva știm sau avem capacitatea, puterea de a ne ține pe linia de plutire. Știi? Te uiți la cei din generația actuală, 20, 25, hai să zicem 30 de ani, ei au început cu zona asta capitalistă, dar nici ei nu sunt într-o anumită direcție. Ei cred că așa e normal. Nu e normal, pentru că cumva noi încercăm să ne dăm seama că, băi, cam asta e normalitatea. Dar normalitatea mea nu coincide cu normalitatea altuia. Și atunci există acest conflict. Corect. Da. Cam pe aici suntem în momentul de față. E puțin ciudat. Și de aici se nasc multe frici. Exact. Mai ales aud foarte mulți oameni în jurul meu frica zilei de mâine. De ce trebuie să fiu în momentul ăsta în care să am frica zilei de mâine? Pentru că tot în jurul meu, da, îmi transmite chestia asta. Nu știu ce se întâmplă mâine. De la începutul, cam după la jumătatea anului trecut, s-a tot discutat, nu am o predictibilitate. Nu mai pot să mai fac un forecast, nu mai am niciun fel de previziune, nu mai știu încotro să iau. Sunt foarte mulți oameni care își exprimă chestia asta. De ce se întâmplă lucrurile astea? Încercăm să... Dar eu am... Spune. Cumva încercăm să găsim soluții zilnic. Zilnic încerc să găsesc soluții, știi? Mai ales ești în mediul antreprenorial. Ai angajați în momentul de față. Trebuie să ai grijă de angajația, pentru că sunt oamenii cu care tu lucrezi, sunt colegii tăi până la urmă, nu? Exact. Și atunci, dacă tu nu ai o stabilitate economică în momentul de față, cum poți să asiguri o stabilitate în cadrul unei firme pentru oamenii tăi? Oamenii cu care tu lucrezi zilnic. E foarte ciudat. Și atunci ai frica asta ziua de mâine. Ok, mă trezesc dimineață, îi rup. Astăzi, cu mama lor, gata, am terminat.
Doar că această frică este generalizată, nu o întâlnim doar la antreprenori Da, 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 sau la da, cei da, da, care au responsabilitate, ci la oamenii de rând, da, în da, da, general. da, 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 de acord cu tine, de acord cu tine. Uite, vorbeam cu mama, da? Și îmi spunea, zice, eu am pensia X. Ok, cum fac eu să mă descurc până la sfârșitul lunii cu banii ăștia? Nu sunt mulți, nu sunt nici foarte puțini, dar sunt undeva acolo. Un om care nu și-a mai permis un concediu de odihnă din 1987. Grav. Da, din păcate se bazează, părinții noștri se bazează pe ajutorul nostru sau au nevoie de ajutorul nostru, asta este. Corect. Cel puțin cei din România, dar să știi că nu este doar în România. Nu este doar în România. Dar, na, vorbim acum de cazul României. Da, nu știu și nici n-am stat să cercetez prin alte țări. Văd în România și am avut ocazia să merg în urmă cu 2 săptămâni la Brad, în județul Hunedoara. Brad. Da, ce să zic? Nu mă așteptam la altceva. Eu am amintiri din copilărie de la Brad, foarte frumoase și îmi imaginez că acum este un oraș mort. Nu neapărat era cât de cât viu, dar se simțea prezența unei corporații din care lumea mergea și cumpăra. Nu dau nume, că nu are niciun fel Ok. de importanță, dar acolo erau Supermarket da, te referi. un supermarket. Acolo erau Ok, ok. foarte mulți oameni. În rest, pe stradă pustiu, câțiva puști care stăteau Ah, la o cafea și cam atât. da, bun, acum poate am fost prea dură, dar așa este. În ziua de astăzi și în comuna în care locuiește mama mea și mai merg pe acolo din când în când, tot așa mi-amintesc că era zumzet, cel puțin după masă, când oamenii se întorceau de la lucru și așa. Acum toată lumea umble numai cu mașina, chiar și pentru două străzi, și nu țipenie pe Da? stradă. Nu știu, este așa ciudat, nu mai întâlnești un om. Și oricum, dacă întâlnești, foarte rar mai salută într-o comună în care toată lumea se cunoștea și se saluta unul pe altul. Da, mă rog, astea sunt vremurile noi și nu mai putem trăi doar în amintire. E cumva necesar să ne adaptăm și zilei de astăzi și zilei de mâine, care nu știm ce ne aduce și uneori, din cauza asta, eu consider că frica, de fapt, nu este justificată. Fiind frică, ce rezolvare Nu ți mi-aduce? aduce nicio. Îmi provoacă doar un stres intern, o suferință, dar frica în sine, că mi-e frică de ce va fi mâine, nu-mi rezolvă situația zilei de Absolut, mâine. absolut. Frica te ține blocat. Inclusiv, Paralizat, da. inclusiv în momentele în care tu te întâlnești cu un prieten de-al tău sau cu un cunoscut. Salut, salut și treci mai departe. Băi, dar de ce? Stai puțin, hai să vorbim un pic, hai să socializăm puțin, lasă telefonul, lasă rețelele de socializare, hai să vorbim puțin. Uite, noi doi stăm aici, hai să ne rezemăm de copacul ăsta, să stăm puțin la o țigară, la o poveste. Nu, oamenii trec unul pe lângă celălalt, oamenii sunt triști și preferă să stea în bula lor acolo și să nu iasă de acolo și să. De ce? Nu se știe. Nu se știe ce ne induce chestia asta, dar iată că ne induce chestia asta. Și din ce în ce mai mult. Și nu e ok. Se pare că cădem foarte ușor în dependență. Diana, uite, Da. Dar noi, ca ființe umane. uite, fii atentă. Hai să-ți dau un exemplu de frică. Eu Mhm. l-am experimentat eu, da? Și îți povestesc despre tatăl meu care a avut o problemă de sănătate gravă, s-a stins între timp. De la momentul în care s-a descoperit problema pe care o avea, 6 luni de zile am alergat zi de zi cu el prin spitale, pe la diverse spitale, zi de zi.
n-am conștientizat răul pe care îl luam asupra mea și nu vorbeam cu nimeni. Nici cu maică mea, nici cu nimeni. Știi? S-a stins, Țineai în s-a tine. terminat, am ținut totul în mine, da? S-a stins, am terminat cu tot ce aveam de cele lumești. La vreo câteva luni de zile m-a bubuit atacul de panică. 1, 2, 3, 10. Nu puteam să vorbesc. Îmi era frică să vorbesc. Eram eu cu mine și cu fricile mele, cu analizele, cu buletinul de analize în mână, care era absolut ok, fără niciun fel de problemă, dar mie mi-era frică că cumva preluasem de la taică-miu problema lui. Știi? Și am ajuns în atacuri de panică. Sunat salvare, veni salvare, dus la spital, bă, n-ai nimic, du-te bă, nene, și caută-te la cap. Nu înțelegeam chestia asta. Până într-un moment în care mi-am luat-o rău de tot și a trebuit să apelez la psiholog. Deși până atunci eram total împotriva psihologului. Ce mă duc eu la ăsta să-i spun eu toate mizerile mele, e coșul de gunoi, arăunul ăla și ce să vină să... Nu să-mi dea o rețetă. Iată că după 3 luni de zile de terapie la psiholog, a reușit să mă scoată de acolo și să scoată din mine lucruri pe care le îngropasem de foarte mult timp. Da? Pornind din copilărie până în momentul respectiv. Eu nu spun că a venit și a șters cu guma. Nu, dar m-a ajutat să identific problemele pe unde le aveam și să ies din zona respectivă astfel încât să pot să văd și eu viața cumva, să pot să văd raza de soare, deși era soare. Știi? Dar recunosc, da. Să o vezi și tu. Da, și recunosc și recomand tuturor celor care trec prin situații de genul ăsta, prin frici, prin depresii, anxietăți, să ia legătura cu specialist pentru că îl ajută. Adică nu cred că au inventat ăștia psihologia ca să ce? Să aibă, că n-avea cineva un hobby. Ne ajută să prelucrăm traumele și lucrurile negative pe care le ținem în noi. Da. Și să le lăsăm deoparte, pentru că, cum ai spus, nu le șterge nimeni cu buretele, ele s-au întâmplat, rămân în istoria noastră, Absolut. dar să putem să le lăsăm deoparte și să mergem mai departe, să ne uităm spre viitor. Da, bineînțeles, în fiecare zi tot timpul îmi spun nu renunț, merg mai departe, mor cu ei de gât, dar merg mai departe. Exact. Pentru că, sincer, nu prea ai încotro. Serios. Ok, bun, renunți. Și ce faci? Ai renunțat și ce? Pui capul jos și ce? Și nimic. Din păcate și vezi, ca și la diete sau la felul de a mânca, oamenii sunt diferiți și în felul în care prelucrează anumite emoții și în felul în care își gestionează starea de spirit. Sunt oameni care sunt mai aplecați spre stări depresive și pentru ei orice chestie minoră e ceva, wow, ce mi s-a întâmplat și ce nasol e. Și alții care trec cu ușurință peste chiar probleme mari sau traume mai mari. Probabil, nu știu, accesul la resursa interioară se face în mod diferit. Dar cred că și aici vine din familie. Modul în care suntem învățați să gestionăm tot felul de situații. Dacă venim dintr-o familie care tot timpul se plânge, se vaită de orice problemă, de cât de greu este, ce nasoli, numai lor li se întâmplă, cred că ești predispus, da, să adopți acel stil și să-l duci mai departe în viața ta. Da, ce zici? Dar ok, hai să presupunem că așa este. Dar tu, la rândul tău, ești înconjurat de oameni care se comportă altfel față de cum te comporți tu și cum ai învățat tu în familie. Corect? Oamenii respectivi cumva te ajută să-ți deschizi puțin ochii. Și acum, făcând o paralelă între perioada comunistă, unde nu aveai acces la informație decât prin
ceea ce citeai și ceea ce găseai prin biblioteci sau ceea ce găseai la librării să cumperi să citești, unde nu prea existau, sau poate erau mult prea puține cărți de dezvoltare personală sau cum să înțelegi lucrurile. Da. Acum trăim într-o eră ultra tehnologizată în care informația o ai la un click distanță. Doar trebuie să cauți. Nu vorbim de acei ultra loviți de soartă care nu au posibilități, vorbim de oameni care sunt înconjurați la rândul lor de oameni. Da? Da. Și atunci informația o găsești oricând, oricum și te poate ajuta. Da. Noi, ca structură umană, încercăm să căutăm să găsim răspunsuri la tot felul de trăznăi care ne trec prin cap. De ce curge apa la robinet? Și e normal, dacă te interesează de ce curge apa sau cum curge apa la robinet, să cauți cum curge apa la robinet și atunci găsești informația. Mhm. Da? Sunt oameni care apelează la diverse tehnici energetice de a depăși anumite momente. Și atunci caută. Sunt oameni care merg la biserică, vorbesc cu preot, au un duhovnic. Poate preotul nu tot timpul are răspuns la întrebările tale, la fantasmele tale de întrebări pe care îi le pui. Și el e om până la urmă. Da, ok, a fost crescut, a studiat în spiritul legii divine, ca să zic așa. Dar e și datoria ta să cauți mai departe, să vezi ce faci și cum faci, unde greșești. Poate greșești sau poate... Da, mi-e foarte greu să cred că sunt oameni care nu sunt interesați despre ei și ce să facă mai departe. Adică mi-e puțin greu să cred chestia asta. Ai dreptate, însă ce văd eu este că e necesar să vrei să faci o schimbare în viața ta și, în al doilea rând, să ajungi la o conștientizare cam ce ar trebui sau către ce să te îndrepți și ce te-ar putea ajuta. Că doar citind informație de pe internet, care acum este mult prea multă și este greu să discerni din noianul de informații, da? Informația în sine nu te ajută. Dacă nu practici ce citești acolo sau dacă nu îți pui niște întrebări interioare, rămâne pur și simplu o informație și atât. Absolut, absolut. De asta și spun, avem foarte multă informație pe care o putem accesa, dar trebuie să vezi și cu ce rezonezi. Că dacă eu, nu știu, dau un exemplu, dacă eu nu rezonez cu, habar n-am, nu știu, cu religia, da? Nu Da, mă duc în zona aia, n-am de ce să mă duc acolo. Dar, sigur. na, dacă rezonez, nu știu, cu Cabala, mă duc și cercetez despre Cabala și văd dacă mi se potrivește, nu? Adică, cred că fiecare dintre noi ne-am pus întrebarea, bă, cine sunt, de unde vin și ce caut eu pe aici? Hai să zicem, mulți își pun Exact, întrebarea. Nu știu dacă exact. toți, da. Exact. Și atunci e de datoria ta să cauți, pentru că nu o să, sau să întrebi, pentru că nu o să vină nimeni să spună niciodată, păi stai puțin că tu ai venit, faci asta, nu te oprește nimeni pe stradă să spună chestia asta. Da. Eu în 2005, 2006, ceva de genul ăsta, am trecut printr-un moment un pic mai ciudățel așa, unde iarăși ajunsesem tot așa într-o zonă de frică pe care nu știam ce era atac de panică, habar n-aveam, eram puternic forță la momentul respectiv. Și așa am ajuns să intru în legătură cu cineva care se ocupa de practica Reiki. Mi-a fost Mhm. recomandat și așa am ajuns în zona asta în care am învățat despre energii. Probabil că mulți care vor urmări podcastul, mă rog, întâlnirea noastră, o să zic, iată și pe ăsta bate câmpii. Ok, eu vorbesc din punctul meu de vedere și este strict părerea mea. Am învățat foarte mult, am simțit foarte mult, am înțeles foarte multe despre mine și e bazme. Nu, pentru că le-am experimentat. Le Corect. experimentez în continuare
Iar eu nu o să stau niciodată să-i spun cuiva: băi, uite, fă chestia asta că o să-ți fie bine. Da, dacă mă întreabă cineva, ok, sigur, niciun fel de problemă. De acolo mai departe ai o informație, este treaba ta ce faci cu ea. Dar Exact. am ajuns și într-un moment în care am învățat despre numerologie. Și am zis inițial, ok, bun, hai să văd și eu despre ce este vorba. Și m-am apucat să-mi calculez și am zis, bă, stai puțin, prea se leagă foarte multe lucruri. Prea sunt foarte multe similitudini pe care le-am găsit în urma calculelor făcute. Și atunci mi-am dat seama că, într-adevăr, mi s-au validat anumite aspecte pe care nu știam de unde să le iau. Așa am ajuns și în discuții cu numerologi, așa am ajuns în discuții și cu astrologi și astrologa cu care eu discut și țin legătura, la un moment dat mi-a făcut o analiză, mi-a trimis-o și am stat așa, m-am uitat și zic, ok, de unde știe fata asta despre mine atâtea? Necunoscându-ne, adică în urma unor review-uri pe o rețea de socializare, am zis, ok, bun, hai să încerc și eu. Asta e, cât costă? Atât, asta e, pierd niște bani. Și când mi-a trimis, am zis, ok, bun, avem o mică problemă de unde știe despre mine. Ca să mi se demonstreze de fapt și să mi se releveze faptul că în urma unor verificări și în urma unor cercetări, alinieri, planete și toate cele, de acolo se transmit informații și primești informația și știi ce să faci cu ea. Fă asta și mâine nu o să-ți mai fie rău. Sau, știi? Adică nu o să spună nimeni chestia asta, dar o să primești niște informații și dacă ții cont de informațiile respective și recomandările respective, ce anume ai de făcut, poți evita ceva, nu știu, habar n-am ce. E posibil să eviți. Dar dacă ți-e scris să nu eviți lucrul respectiv, nu le eviți. Asta este. S-a terminat. Atât pentru liberul arbitru. Exact. Deci nu o să intervină, și apropo de liberul arbitru, nu o să intervină nimeni niciodată și nu are nimeni dreptul să intervină în alegerile pe care tu le faci. Înțelepții nu o să-ți dea niciodată un sfat de genul asta trebuie să faci. Exact. Îți expune probabil o situație și te lasă să îți faci alegerea El ta. îți recomandă. Vrei să ții cont de recomandarea lui? Eventual. Da. Dar că tot ai atins subiectul de numerologie și știu că tu te pricepi așa un pic cu numerologia, rămăsese să-mi trimiți harta numerologică sau nu știu exact cum se numește, Așa. dar n-ai mai apucat. Da, nu am mai apucat, am finalizat-o ieri. Am finalizat, însă mi-au ieșit 19 pagini. Ce complicată sunt! Nu e vorba de asta, Doamne ferește. Glumeam. Și este vorba de informația extrasă, care trebuie puțin prelucrată, pentru că sunt anumite lucruri care cumva se repetă și atunci trebuie puțin prelucrată, dar nu că promit, dar una, două zile o să îți trimit pe mail. Ok. Când ai tu timp? Că acum vroisem inițial să vorbim un pic despre ea aici în înregistrarea noastră, dar nu știu, aș fi curioasă dacă ai reținut ceva. Am un număr care mă reprezintă sau o chestie așa care ți-a sărit în ochi? Măi, pe lângă faptul că ești născut în zodia Fecioară, ai ascendentul în Fecioară. Deci la tine cumva lucrurile sunt duble. Ești un căutător. Ești o persoană nu strictă, ci corectă. Și o persoană care își dorește foarte mult ca lucrurile să meargă în direcția corectă. Da, că
faci și că ai făcut anumite compromisuri în decursul vieții și că vei mai face anumite compromisuri în decursul vieții, pornesc tot din dorința de corectitudine. Și Mhm. dacă ție un lucru ți se pare că este corect, găsești toate argumentele să demonstrezi că acel lucru este corect și că mergi în direcția care trebuie. Mm. Cam asta e așa. Așa e, îmi place să fiu corectă, dar sunt deschisă și la compromis. În schimb, când fac un compromis, îl fac în deplină conștiință de Conștiință de cauză cauză, da? și conștiință de cauză, Da, da, da? nu. Așa Înțelegem. și sunt în profundă congruență cu mine însumi, zicând, ok, asta aleg acum să fac și nu o să regret, adică chiar dacă nu o să iasă bine, zic, asta a fost alegerea mea la momentul ăla și nu o să blamez pe nimeni. Am încercat și eu. Dar ai menționat ceva despre dualitate și asta mă încurcă foarte mult în anumite momente pentru că am probleme de alegere. Deci când trebuie să aleg ceva, este iadul pentru mine, pentru că nu mă pot hotărî. Diana, fii atentă. Eu sunt născut în zodia Gemeni. Ascendentul Mm, meu este în zodia Vărsător. Există așa. dualitate. Și eu am avut momente în care mi-a fost foarte greu să aleg. Mai sunt și acum momente în care mi-e greu să aleg, dar primul instinct, primul impuls pe care l-am, ăla e. Îți spun în ceea ce mă privește. Corect, e testat, dar e greu în momentul când mintea intră în joc și începi să analizezi, să zicem că ai două alternative, după aceea ești pierdut. Sau cel puțin eu sunt pierdută. Nu am acționat, eu cel puțin am acționat fix în momentul ăla în care mi-a venit, nu știu, o idee, n-am mai stat să o mai analizez. Am pus-o în practică. Dar asta îți ia cumva un exercițiu. Na, eu încă sunt în exercițiul ăla, încerc să-l practic, dar încă nu am ajuns să gestionez așa de bine încât să ascult de primul impuls, care știu că este corect pentru că l-am testat. Mintea este un hoț. Oh, Îți fură energie, pentru că dacă dai drumul la gânduri și le lasă să ruleze și încerci să-ți faci tot felul de filme, crede-mă că zici, ok, bun, cu filmul ăsta am terminat, hai să începem un serial. Și că e serial, nu e corect. serial, o ducem cu foile ton, Da, adică avem și povești nasoale și corect, atunci corect. de preferat ar fi și nu de puține ori în momentul în care am acționat la primul impuls uh, a fost momentul corect sau alegerea corectă. Chiar a fost ok. Chiar a Da. fost, da, da. Apropo, tot așa de dualitate, eu în principiu sunt relativ pragmatică și rațională, dar am și o doză de, n-aș putea spune superstiții, dar cumva am o latură care mă conectează cu spiritualul. Și am avut Păi da, uai. de mai multe visuri așa, dar în unul dintre ele am ajuns la poarta unui templu. Așa era în mintea mea. Era o biserică, dar în mintea mea îmi spuneam că e un templu. Și acolo, în fața ușii, mă aștepta un cunoscut. S-ar putea să-l cunoști și tu, dar nu-l menționez. Ok. Și mă întreabă, tu știi, înainte de a intra, am vrut să intru, tu știi cine ești? Și răspunsul meu a fost, sunt doi. Și am rămas cumva marcată, pentru că de fapt asta este viața mea, știi? Sunt doi, într-un moment din viața mea mă simt așa, forțoasă, mai bărbătoasă, mai nu știu cum, și în alt moment mă simt mai feminină, mai suavă, și câteodată în mintea mea era foarte greu să combin aceste două laturi și tot timpul am avut impresia că, domnule, eu din astea două trebuie să fac unul. Da. Dar tot așa, prin prelucrări interioare și așa, reflexii și meditație și așa mai departe, am ajuns la concluzia că nu trebuie să fac unul,
Nu e de datoria mea acum să fac unul, ci să reușesc să le combin, să lucrez cu amândouă părțile, în mod echilibrat și armonios. Pentru că amândouă mă ajută. Da, o să vezi și în analiza pe care ți-o voi trimite. Va trebui să lucrezi cu tine, va trebui să lucrezi destul de mult. Practica unei meditații pe care ți-o vei alege tu la momentul respectiv, pentru că ai câteva recomandări acolo și zonele în care tu vei avea de lucru, inclusiv pe partea asta de spiritualitate, de, hai să spunem, energetic, așa. E destul de interesant și sunt. Interesant. Da, chiar e destul de interesant și chiar sunt curios să văd după ce o să citești analiza, să-mi spui ce părere ai. Eu am pățit în urmă cu vreo 2 ani de zile, dacă nu mă înșel foarte tare, cred că 2 ani de zile, am fost și am vizitat mănăstirile din Moldova. Nu mai fusesem. Și am avut plăcuta sau neplăcuta surpriză să se repeadă un călugăr la mine și nu înțelegeam ce voia la mine. El voia cumva, se tot întindea spre mine să zic ăsta ce vrea de la mine, știi? Și i-a scăpat cădelnița din mână, nu știa să treacă prin fața mea, să nu treacă. Am vrut să mă duc la el să spun: părinte, stai, hai că nu-ți fac nimic, nu potolește, e ok. Da, chiar a fost un moment haios așa și am zis: ok. Ai venit cu o energie care l-a dus în dezechilibru. Da, l-a dezechilibrat rău de tot. Și uite, am mai pățit o chestie foarte interesantă. Am fost la mănăstire la Prislop. Și când am plecat de la mănăstire, am văzut pe un tăpșan, așa, pe un deluleț, erau 3 măicuțe. Mi s-au părut, arătau foarte drăguți în momentul ăla, în zona aia acolo, și am făcut câțiva pași, m-am întors să zic: hai să fac poză. Le-am făcut o poză, dar nu mi s-a părut mie că poza nu ieșea bine și zic: hai să mai fac încă una. Și m-au văzut și mi-au spus nu. Și am spus: da, că arătați foarte bine. Am făcut poza, m-am dus spre ieșire și zic: hai să văd poza. Poza nu s-a salvat în telefon. Și zic: ok. M-am întors și zic: hai să văd unde sunt măicuțele. În ideea în care să mai fac o poză. Nu mai erau măicuțele. Și m-am uitat stânga-dreapta. M-am uitat stânga-dreapta și am zis: ok, bun, deci nu trebuiau să apară, clar, nu trebuiau să apară. Nu s-a salvat în telefon, deși mă descurc cu telefon, adică, da. Și zic: da, ok, bun, am înțeles, mulțumesc. Mi-am văzut de drum mai departe, Doamne ajută să ajung bine acasă. Și am ajuns fără probleme și am ajuns ok. Dar asta așa, ca niște mici întâmplări. Cam cum funcționează lucrurile în univers, așa. Păi, da, omul are, cred că, tendința asta de a-și dori să înțeleagă tot ce se întâmplă în jurul lui. Sunt lucruri pe care le poți înțelege, nu știu, ca legile fizicii, ca, nu știu, niște chestii așa în care ne învârtim, dar sunt lucruri, mai ales legate de psihic și de spiritualitate, care nu se cer neapărat înțelese, zic eu. Adică mintea noastră sau capacitatea noastră de a înțelege încă nu e suficient de dezvoltată. Cred că e un pic cam mult. Eu cred că este dezvoltată, numai că nu vrem să credem. Cred. Nu știu. E posibil să nu vrem să credem. Văd foarte mulți oameni care iau chestia asta, nu vorbesc de religie, vorbesc de spiritualitate, care nu o iau în serios. Da, poate, nu știu, poate Biblia a fost modificată pornind de la bază. Fiecare a modificat cum a vrut, când a vrut, tocmai în ideea în care să-și pună sfera de influență. Dar asta nu te obligă sau nu te ține în loc să citești, să înțelegi lucrurile cumva. Cred că dacă ne-am întoarce puțin, sau măcar dacă am intrat într-o biserică, nu-și cere nimeni: nu te rog, du-te mă și stai acolo.
Știi, du-te și stai măcar o jumătate de oră în liniștea ta acolo și vezi ce simți. Dacă nu simți nimic, ok, bun, ai tot dreptul, treaba ta, ce faci, mă, dar dacă simți, ce faci în momentul ăla? Corect, Știi? Da. Vezi, corect. nu sunt un om, cum să spun eu, n-am fost și nu sunt un om bisericos. Adică nu pe unde mă văd o biserică, mă repet, stau în biserică și iau altarul în brațe. Nu, Doamne ferește, nu. Da. Da, intru în biserică, sunt un căutător, caut să mă simt bine acolo în momentul în care ajung, pentru că sunt eu cu mine. Sunt eu cu mine și cu liniștea din Corect. biserică și în momentele în care ajung într-o biserică și rămân singur în biserica respectivă, tot timpul îmi spun: Doamne, am o biserică doar pentru mine. Pentru mine, da. Este Da. Ce să stai în frumos. liniștea aia acolo și să tu cu gândurile tale, știi? Și la un moment dat gândurile îți pleacă și te duci departe, rău de tot, în liniștea ta acolo. E un sentiment extraordinar. Nu că recomand. Eu spun ce am trăit eu și ce trăiesc acum. Da, trăirea mi se pare că este foarte importantă, că a crede este cumva și un act de încredere, Da, absolut. dar în momentul în care trăiești anumite stări sau anumite lucruri, da? Poți vorbi deja despre ce ai trăit, ce ai experimentat. Deci știi, nu mai e nevoie să crezi pentru că știi anumite lucruri. Chiar dacă sunt doar pentru tine, nu trebuie să le demonstrezi la nimeni. Absolut. Dar tu știi ce ai Absolut. trăit și nu mai ai niciun dubiu. Absolut. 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 De asta și spun că omul, suntem ființe raționale, am ieșit din gura peșterii, adică de foarte multe mii de ani. Nu te oprește nimeni să nu cauți. Nu, adică, fii un căutător, găsește-ți calea, găsește-ți drumul. Că până la urmă asta e ceea ce contează. Timpul pe care noi Da, îl avem e atât de... Nu știm, e scurt. Nu știm cât îl ai. Știi? Și atunci... apropo de căutare, probabil că toți suntem căutători într-o măsură mai mare sau mai mică și iar revin la educația din familie. Am întâlnit o situație la mare, o familie, în Turcia eram, tot o familie de români, îi auzeam cum vorbeau și avea o fetiță mică, nu știu să zic, de vreo 4 anișori, îmbrăcată frumos la 4 ace și se îndreptau spre malul mării. Maria, nu călca pe nisip. Maria, nu te du la stânga. Maria, stai aici că te murdărești. Și mă gândesc copilul ăla acolo la mare, pe plajă, vrea probabil să sape nisip, să zburde, să alerge și nu era lăsat să facă nimic pentru că se murdărea, își strica rochița sau își murdărea pantofiorii sau ceva. Și mulți dintre noi în viața noastră am experimentat momente când am vrut să încercăm ceva și cineva de lângă noi a zis: nu fă asta că nu-i sigur, nu fă asta că nu iese, nu te du acolo că e periculos și așa mai departe, știi? Da, așa e. Numai că eu am avut o copilărie în care vacanțele de vară le petreceam la bunica mea. Mă trezeam dimineața, mâncam, plecam. Mai ajungeam seara înapoi. Nu că aveam vreo treabă, dar toate străzile erau ale mele. Unii am fost norocoși. Exact. Adică doar că nu stăteam prin copaci. În rest, când ajungeam seara acasă, se uita bunica mea la mine, se închina și zice: Doamne, pe unde ai fi fost? Ce importanță are. Da. Da, sunt constrângeri și chestia asta referitoare la educația primită în familie. Cumva părinții au câteodată darul de a încerca să influențeze mai mult decât trebuie copilul. Știi, una e să ții copilul pe linia lui de plutire până în momentul în care începe să aibă discernământ, și alta e să îl influențezi inclusiv după momentul în care începe să aibă discernământ. Și atunci nu mai e ok. Copilul ăla trăiește și cumva și se dezvoltă într-un spirit care poate pentru el nu e chiar cel mai ok. Da. Mi-a spus mama că trebuie să facă o facultate, dar mie nu-mi place. Păi și de ce o faci? Că mi-a zis mama. Păi stai puțin, că ție nu-ți place, pleacă de acolo. Nu că mi-a zis mama. Bine, ok, și? Da, așa e.
Pentru că părinții, fiind centru în copilărie, centru de viață al copilului, cum ar veni, deci farurile din viața lui, nu? Normal că copilul ia de bun ceea ce spun părinții și cumva integrează ca niște adevăruri universale și dacă părinții așa prezintă problema ca și cum ei știu totul și ceea ce știu ei e cel mai bine de pe planetă, asta se va înregistra și în mintea copilului care, după ce va deveni adult, va trăi tot cu ideile astea, dacă cumva nu are niște evenimente care să îl scoată cumva din cercul ăla vicios de gândire sau... Dar lucrurile astea sunt complicate. Da, sunt un pic complicate, dar uite, acum câteva zile am avut ocazia să merg cu metrou. Rar mi se întâmplă să merg cu metrou în București, mă rog, în fine. Și față în față cu mine era o mamă cu un copil. Un puștiulică foarte simpatic, drăgăraș, așa frumușel, și era atât de înflăcărat povestindu-i maică-sii ce a făcut el la școală și cum încerca să rezolve nu știu ce exerciții de matematică acolo. Copilul nu și-a dat seama că deja avea un volum al vocii destul de mare. Dar mă uitam la el, bine, pe lângă faptul că m-a umflat râsul și la cât era de simpatic, dar mă uitam la el cu câtă pasiune povestea și dicția pe care o avea m-a surprins, nu știu, 7 ani, ceva pe acolo. Avea o dicție impecabilă. Iar copilul vorbea despre matematică și mă gândeam, zic, ăsta dacă își va urma visul, să zicem că visul lui Da. ar fi de speaker motivațional, pe ăsta va bubui peste 15-20 de ani, va fi un speaker extraordinar. Copilul a simțit că este privit, că nu eram singurul care îl priveam, evident. Și a apusat, a venit și era și mai înflăcărat și tot mai că s-a tot spunea, mai încet un pic, că deranjăm. Mă rog, dar asta, uite, făcând o paralelă cu ceea ce spuneai tu mai devreme, o mamă care își lăsa copilul să-i explice ce a făcut el la școală și cum a încercat el să rezolve un exercițiu de matematică. Știi? Adică femeia aia nu își influența copilul cu absolut nimic și își lăsa copilul să-și exprime punctul lui de vedere. Poate era corect sau poate nu, dar copilul ăla vorbea liber, vorbea și a zis, wow, cam puțin cei care fac chestia asta. Așa e. Rolul nostru ca părinți nu e de coerciție, ci de ghidare a copilului prin viață. Da, asta e. Pentru că asta e ceea ce ne dorim să se întâmple. Da. Da. Dar așa, să ne întoarcem un pic la ce spuneai mai devreme despre Biblie și despre faptul că ce s-a scris în ea poate nu este totul păstrat original, pentru că unii aveau niște interese Da, hai să... mai puțin sfinte și mai puțin spirituale de altfel. Ajungem la manipulare, nu? Da, corect. Despre manipulare. Că tot am ajuns la discuția asta de manipulare, că tot cuvântul magic. Dacă ne uităm la ceea ce se întâmplă în zilele astea cu alegerile prezidențiale și toate aia, te ia durerea de cap. Doamne ferește! Am văzut un film acum câteva luni de zile, se numește Candidatul Perfect. Un film românesc. Și mi-a rămas o replică în cap. La un moment dat, în bătălia lor acolo, un membru al unui partid a venit și a spus: aoleu, trebuie să pierdem alegerile, ne trebuie un prost. Bun. Și acum, în contextul actual, stau și mă întreb, noi încotro ne îndreptăm. Iar manipulările care se fac pe toate direcțiile, media, rețele, socializare și absolut tot, sunt, din punctul meu de vedere, sunt peste limita oricărui bun simț. Mie mi se par grotești. M-am ferit să spun asta. Nu trebuie să te ferești. Mie mi se par grotești. Da, că am ajuns într-un moment în care, din punctul meu de vedere, și este strict punctul meu de vedere, într-o finală foarte extrem de proastă, unul și altul,
ca să nu le ofer niște aure așa. Da, ne ținem la mijloc. Exact. Nu știu dacă ai pe cine să alegi. Și din păcate, cel care va ajunge să conducă destinele acestei țări pentru următorii 5 ani de zile, niciunul din ăștia doi nu cred că ne-ar putea reprezenta așa cum trebuie. Părerea mea. Dar acum... Sunt de aceeași părere. Și de la mine se vede la fel. Nefiind implicată trup și suflet în procesul ăsta electoral, nu aleg pe nimeni, nu am partipriuri, doar așa analizând din exterior și observând din exterior. Anularea alegerilor în toamnă, chiar dacă, nu știu, unii zic că a fost ilegală, legală, nu contează, am văzut-o ca pe o șansă ca românii să aibă o ocazie de a alege altceva, altfel de oameni. Dar nu știu cum au făcut partidele, au făcut așa o magie și au scos același tip de personaje. Nimica nou, mie nu vine să cred că în țara aia, în partidele alea mari, nu există oameni întregi, de calitate, nu știu, care să întruchipeze imaginea unei țări, nu doar a unei jumătăți, sau unei jumătăți radicalizate. Diana, discuția despre chestia asta poate fi lungă, interminabilă. Sunt oameni de calitate, cu siguranță sunt oameni de calitate în fiecare, nu știu, probabil că sunt ținuți ceva mai departe de chestia asta sau, cum îi spune, sunt marginalizați. Poate nu trebuie să fie ei cei care să fie în față, dar urmărind ceea ce se întâmplă urmărind la televizor ceea ce se întâmplă, adică Da. mi se pare, cum ai spus și tu mai devreme, grotescă modalitatea de manipulare. Ok, lasă omul să decidă prezentându-i lucrurile sau lăsându-l să vadă el realizările sau nerealizările unuia sau altuia. Da? Nu Da. spun că toți sunt o apă și un pământ. Nu. Cum am spus și Da. mai devreme, cu siguranță sunt oameni absolut fabuloși în toate partidele. Dar fiecare încearcă să-și arate mușchii. Dacă stai să-l votezi pe unul, eu cu ochii mei am văzut pe unul dintre candidați încercând și luând tot felul de domnișorici la un târg de carte, de după umăr să facă poze să devină cât mai popular. Aha. Nu știu despre cine vorbești, Nu dar dau mă nume rog. că nu are niciun fel chiar nu are niciun fel de Înțeleg. importanță. Înțeleg. Merg cu mașina zilnic prin București. De 2-3 ori pe an eu trebuie să schimb niște articulații la mașină, pentru că avem gropi care sunt neasfaltate, să ai și tu o șosea normală în București. Nu o ai. Da. Nu, dacă n-ai gropi, ai canal. Dacă n-ai canal, ai bumpere. Dacă n-ai bumpere, mai apare o groapă, mai apare o denivelare și mai apare nu știu ce. Bă, unde ești? De ce nu umbli pe stradă să vezi și tu cam cum... Da? Și atunci stai și te întrebi, eu cu cine votez până la urmă? Și atunci am refuzat să mai urmăresc știrile. Am refuzat și refuz și blochez tot ce înseamnă comunicare manipulativă pe rețelele de socializare, pentru că, mă rog, consider despre mine că am discernământul să îmi dau seama care sunt și la momentul X o să văd eu ce o să fac. Și pentru protecția ta psihică și energetică la urma urmei, să iei distanță față de hărmălaia. Mă zbat Ce se întâmplă într-un mediu economico-social păgubos, destul de greu, mai ales pentru mediul antreprenorial, pentru că să nu vină niciun antreprenor să spună vai cât e lui de ușor în momentul de față. Pentru că nu e. Pentru niciun antreprenor în momentul de față nu este ușor. Și vorbesc cu destul de mulți și mulți îmi spun că nu știu
ce vor face mai departe. Pentru că nu se întrevede absolut nimic. Și atunci problema este că, indiferent care va ieși reprezentarea la nivel internațional, pentru că prerogativele unui președinte cam astea sunt, de Exact. imagine în primul rând, nu vor fi cele corecte. Și atunci, cum Nu. aș putea eu să mă duc, să întind mâna și să mă uit în ochii lui Macron să zic te mănânc cu fulgi cu tot, tineri. Așa e, O așa umilă e. părere, Nu nu știu, altceva, Doamne ferește. da, mă rog, rezonez cu părerea ta, dar, da, nu știu dacă poate sunt oameni care gândesc la fel, dar cred că se țin un pic mai retrași, că nu cred că au loc să-și expună părerile printre războiul care este între cele două tabere, practic. Până la urmă nici nu știi care sunt taberele, că dacă te uiți, unul e la o alianță, celălalt e independent. Știi? Ah, da, înțeleg. Nu, n-am vrut să pomenesc, dar mie mi se pare cumva, sau ce aș putea spune despre un partid care merge oficial cu un candidat și neoficial susține altul? Despre calitatea etică și Păi, morală? ce ar fi de înțeles de aici? Na, păi, Asta zic, da. din păcate. Da, și probabil că atunci singura concluzie la care pot să ajung este că partidele sunt doar niște actori sau niște marionete mânuite de cineva. Nu știu exact cine, dar de Nici, alții. până la urmă, dacă stai să te gândești, de 30 și ceva de ani tot încercăm sau se tot încearcă pe baza unor promisiuni să ne fie bine. Da, Da? Că până la urmă tu asta votezi, ceea ce îți transmite un candidat sau celălalt, știi? Și votezi niște promisiuni și ajungi după 2 ani, 3 ani de zile, păi stai mă puțin că ăsta a zis ceva, după care chestia asta nu se întâmplă. da, Și o iei de la capăt și tot așa, tot speri și tu constați că bați pasul pe loc, nu evoluezi, ce faci? Că până la urmă da. îți dorești. Știi cum? Că auzi sintagma asta, vrem o țară ca afară. Ok, bun, vrem o țară ca afară. Băi, dar voi ce faceți? Voi ăștia din clasa politică, politicieni ăștia, cum faceți? Că noi vrem, dar voi nu vreți? Adică ar trebui să vreți și voi. Păi depinde ce înseamnă țară ca afară, că dacă ei afară au fost doar în excursii sau sub un clopot de sticlă, neștiind care este mentalitatea oamenilor din afară, în primul rând, da? Pentru că tu degeaba vrei să aduci ce ca de afară, ce să faci în țară ca de afară dacă mentalitatea oamenilor din țară este diferită. Poate trebuie lucrat un pic acolo inițial, să le arătăm că se poate și Păi, altfel. Pot fi și da, altfel, pot gândi și păi da, dar nu le altfel. arăți. Asta spun că nu vii să arăți ceva. Da, corect. Nu vii să arăți ceva. Nu mă spui. Exact, nu, tu doar dai din gură și atât. Și așa, și mai departe nimic. Degeaba vii tu să-mi spui mie, mă tatuez eu că nu știu ce taxă nu crește. Ok, bun. Mi-ai demonstrat câteva luni de zile că taxa respectivă nu crește, dar nu mi-a arătat pe termen scurt, arată-mi pe termen lung. Lasă-mă și pe mine să fac niște Corect. previziuni, nu? Da. Nu, tu nu mă lași, adică mă ții într-o stare încordată, îmi induci o stare de frică, că tot vorbeam de frică mai devreme, da? Și stau ca purcelușul în casă, am povestea celor 3 purceluși, stau și să-mi tremure coada așa de fiecare dată că nu știu ce dracu se întâmplă mâine. Nu e ok. Da. Da. Bine, acum aș putea întreba, dar oare ce naiba avem nevoie de politicieni și de politică? Cu ce ne ajută ei în viața de zi cu zi? Chiar aș vrea să știu. Principiile lor politice. Fiecare partid are o doctrină. Dacă asculți, Da. Și cu ce mă ajută? dacă Da. urmărești și dacă citești doctrina fiecărui partid, îți dai seama că fiecare spune corect. Problema e la Da. practică. Știi, Așa teoria e. e teorie, dar practica te rupe. Da,
ce spun ei sunt niște chestii poate de bun simț, pe care le știe orice antreprenor, orice CEO, da? De ce avem nevoie de politicieni care să vină cu un standard de stânga sau de dreapta sau de centru sau de sus sau de jos? Nu Cineva înțeleg. trebuie să ne conducă, că noi nu suntem în stare. Ah, aha. Și asta mi-aduce, vreau să încheiem pe o notă haioasă. Nu știu dacă ai văzut filmul Viața lui Brian de Monty Python. Nu l-am văzut. Oh, păcat. Ți-l recomand. Este foarte vechi, cred că de pe la începuturile lui 80, dar e o fază în care, deci un fel așa de alegorie la viața lui Isus, în care Brian este, de fapt, îl reprezintă pe Isus și la un moment dat, se află că s-a născut Brian și vine lumea să-l aclame, el fiind deja matur, și el nu vrea să se arate, maică sa îl împinge în față. Du-te, că te cere lumea. Și Brian, tu pins de măsa, apare și zice, ce faceți aici? Păi, Brian, vrem să te urmăm. Păi nu aveți nevoie să mă urmați, duceți-vă și vedeți-vă de viețile voastre, nu aveți nevoie de cineva să vă conducă. Și ea și au alergat după el și nu, că tu ne conduci, tu ești, nu știu, farul nostru, steaua noastră, conducătorul nostru și așa mai departe. Probabil că ar trebui să învățăm din asta. Oare chiar nu putem trăi fără cineva care să ne ducă de nas? Da. Răspunsul e, hai să vedem ce se va întâmpla mai departe. Așa e. Ce să zic, nu știu. Doresc să iasă cum iese, ce pot să mai zic, să fie Și eu bine, îmi doresc să fie, într-un fel sau și eu altul. îmi doresc să fie bine. Chiar îmi doresc, chiar serios, chiar îmi doresc foarte mult să fie bine. Și pentru noi și pentru, de fapt, pentru toată lumea. Chiar îmi doresc să fie bine. Nu-mi place că ne chinuim. Serios, chiar nu-mi place, dar cumva trebuie să mergem mai departe pentru că altceva nu avem de făcut. Chiar nu avem. Probabil e ceva de învățat și românii încă n-au ajuns să învețe. Fiecare zi pentru noi este o lecție din care avem de învățat. Dar dacă nu învățăm, se repetă. Dacă nu învățăm, se repetă, într-adevăr. Gabi, dragă, îți mulțumesc, mi-a făcut enorm de multă plăcere discuția cu tine. Și eu îți mulțumesc pentru invitație. Foarte spontană și sper să fie și pe placul celor care vor urmări sau ne ascultă. Și cu mare drag, pentru că văd că totuși ne conectăm bine, cel puțin așa simt eu, se simte din partea mea la nivelul ăsta, chiar mi-aș mai dori să te am în emisiune. Sigur. Cu alte subiecte. Fără absolut niciun fel de problemă. Eu îți mulțumesc pentru invitație, pentru timpul pe care ți l-ai răpit să stăm un pic la povești. Și eu la fel, cu siguranță pentru timpul tău. siguranță ne vom revedea. Mulțumesc încă o dată și, dragi ascultători, dragi urmăritori, vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi astăzi și sper că ați rămas cu ceva după această emisiune. Pe mine mă puteți urmări în continuare pe canalul meu YouTube, Viața Conștientă, și cu siguranță ne vom revedea cu o altă emisiune, un alt invitat sau invitată la fel de interesantă. Mersi, Gabi, și dumneavoastră, la revedere! Pa, pa!